Dacă Dumnezeu ți-ar vorbi azi, dintr-un foc care nu arde, ai ști că e vocea Lui? Ai crede că te cheamă pe nume? Sau ai fugi, convins că ești prea mic, prea slab, prea nepregătit? Poate că un moment straniu, în pustiu, e de fapt începutul unui destin sfânt. Într-o zi obișnuită, pe un munte uscat din pustiul Madian, Moise își păștea oile în tăcere. Nu se mai gândea la trecut. Încercase ani de zile să-l uite. Fuga din Egipt, uciderea egipteanului, refuzul poporului său, rătăcirea interioară. Devenise păstor, nu de oameni, ci de oi. Moise păștea turma socrului său, Ietro, preotul Madianului, și a mânat turma până dincolo de pustiu și a ajuns la muntele lui Dumnezeu, la Horeb. Dar acolo, pe acel munte tăcut și lipsit de glorie, Dumnezeu hotărâse să-și facă auzită vocea. Deodată, ochii lui Moise au fost atrași de o lumină nefirească. Printre pietre și arbuști, un rug ardea, flăcări adevărate, dar fără fum. Lemnul nu se topea, frunzele nu se pârjoleau. Îngerul Domnului i s-a arătat într-o flacără de foc, care ieșea din mijlocul unui rug. Moise s-a uitat și iată că rugul era tot un foc și rugul nu se mistuia deloc. Moise s-a apropiat cu pași mici. O frică ciudată îi apăsa stomacul, dar și o curiozitate arzătoare. Am să mă întorc să văd ce este această vedenie minunată și pentru ce nu se mistuie rugul. Apoi ceva imposibil, o voce, nu din cer, nu din pământ, din mijlocul focului. Moise, Moise, iată-mă, a răspuns el cu inima strânsă și gâtul uscat. Nu te apropia deloc de locul acesta. Scoateți încălțămintea din picioare, căci locul pe care calci este un pământ sfânt. Moise a căzut în genunchi și s-a descălțat tremurând. Își dădea seama că nu mai era doar el și pustiul, era în prezența celui sfânt. Eu sunt Dumnezeul tatălui tău, Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov. Atunci Moise și-a acoperit fața, nu putea privi, nu îndrăznea. Vocea lui Dumnezeu a continuat, pătruzând fiecare colț al sufletului său. Am văzut asuprirea poporului meu, care este în Egipt, și le-am auzit strigătele. M-am coborât ca să-l izbăvesc din inima egiptenilor și să-l scot din țara aceasta. Iar acum, du-te, eu te trimit la Faraon, ca să scoți din Egipt pe poporul meu, pe copiii lui Israel. Moise a încremenit. Chemarea era prea mare, el era prea mic. Cine sunt eu ca să mă duc la Faraon? A șoptit el. Eu voi fi cu tine și acesta va fi semnul că eu te-am trimis. Când vei scoate pe popor din Egipt, veți sluji lui Dumnezeu pe muntele acesta. Moise și-a mușcat buzele, îndoiala îl copleșea, se simțea neînsemnat, nepregătit, slab. Și dacă mă întreabă cine m-a trimis, ce să le spun? Eu sunt cel ce sunt. Și a adăugat, așa că spui copiilor lui Israel, cel ce este m-a trimis la voi. Dar nici promisiunea nu era suficientă. Moise nu se vedea vrednic să vorbească. Ah, Doamne, eu nu sunt un om cu vorbirea ușoară, sunt greoi la vorbire și greoi la limbă. Atunci Dumnezeu i-a răspuns cu o întrebare care i-a atins identitatea. Cine a făcut gura omului? Cine face pe om mut sau surd? Cu vedere sau orb? Oare nu eu, Domnul? Du-te, dar! Eu voi fi cu gura ta și te voi învăța ce vei avea de spus. Dar Moise tot nu putea. Ah, Doamne, trimite pe cine vei vrea să trimiți. Atunci Domnul s-a aprins de mânie împotriva lui Moise și a zis, nu este oare Aron, levitul, fratele tău? Știu că el vorbește bine. Iată că el vine înaintea ta și când te va vedea, se va bucura în inima lui. El va vorbi poporului în locul tău, iar toiagul acesta din mâna ta îl vei lua cu tine,
cu el vei face semne. Moise s-a ridicat încet. Flacăra încă ardea, dar nu-l mistuia. A simțit că nu era singur. Dumnezeu nu-i cerea perfecțiunea, ci ascultare. Acolo, în fața rugului, Moise n-a devenit un erou, dar a devenit un om trimis. Rugul care arde fără să se mistuie e o imagine a chemării lui Dumnezeu, arzătoare, vie, dar care nu te consumă, ci te transformă. Nu pentru că ești suficient, ci pentru că El e suficient. Dumnezeu nu te alege pentru că ești gata, te pregătește pentru că ești ales. Această poveste nu e doar despre Moise, este despre noi toți, care credem că nu suntem suficienți. Dumnezeu nu l-a chemat pe Moise când era tânăr, puternic, prinț în Egipt, ci l-a chemat când era frânt, ascuns și convins că viața lui nu mai are ecou. Moise a adus scuze, dar Dumnezeu a adus chemare. Moise a adus frică, Dumnezeu a adus prezență. Poate tu vezi doar pustiul în jurul tău, dar Dumnezeu vede un munte sfânt. Poate crezi că ești prea târziu, prea rupt, prea departe, dar chiar acolo, în prea târziul tău, Dumnezeu spune: eu sunt cel ce sunt. Chemarea care pare mai mare decât tine poate să nu fie un motiv de frică, ci o poartă spre ceva nou. Dumnezeu nu caută forța ta, ci inima ta, care se deschide. Nu întreabă cât poți, ci ascultă doar un simplu iată-mă, venit din adâncul sufletului. Rugul care ardea nu era focul care mistuie, ci lumina care nu se stinge, o iubire care rămâne vie. Când focul lui atinge sufletul, frica începe să se topească. Scuzele își pierd glasul, iar povara trecutului cade ca o haină veche. Dumnezeu te cheamă nu pentru ceea ce ești acum, ci pentru ceea ce vei deveni în prezența focului Său.